În 1961 se inaugura la Mangalia una dintre cele mai spectaculoase case de cultură din țară, concepută de arhitectul Nicolae Vlădescu. Ineditul clădirii nu constă în sala de spectacole, cu o suprafață de 500 de metri pătrați și 450 de locuri, deși aceasta are și la ora actuală o acustică extrem de bună, ci în imensul panou decorativ ce împodobește peretele exterior dinspre mare. Intitulat Geneze, acesta este format din mozaic policrom din porțelan și reunește cele patru elemente primordiale ale vieții: apa, pământul, aerul și soarele, la care se adaugă simbolul existenței umane, copilul. Lucrarea a fost contestată de autoritățile de atunci, deoarece nu conține niciun simbol comunist. Are ca și decor cel mai mare mozaic întâlnit în acest colț de țară. Pe o suprafață de 300 de metri pătrați, a fost gândit ca o tapiserie murală decorativă, compus din aproximativ 3.150.000 de piese de porțelan, realizată lucrarea de către maestru Jules Perahim și Mac Constantinescu, într-un concept original al temei Geneze. Zeci de ani, Casa de Cultură din Mangalia a servit atât ca sală de spectacole, cât și ca principal cinematograf al sudului litoralului. Și tot de zeci de ani, imobilul nu a suferit nicio lucrare majoră de modernizare. Din cauza timpului și a umezelii, pereții s-au crăpat, iar structura de rezistență a fost grav afectată. Sala de spectacole, transformată pentru o perioadă în discotecă-bar, și-a îngustat capacitatea la circa 300 de locuri. Pornind de la faptul că este grav afectată și structura de rezistență a clădirii, nici sala de spectacole nu mai arată așa cum arăta în anii 60 la început, cu număr de locuri în jur de 450, a fost modificată pe parcurs, iar dezideratul nostru este de a face din această clădire chiar un loc atractiv. Proiectul Reabilitarea și Modernizarea Casei de Cultură Mangalia, ce va fi realizat din fonduri europene, va pune în valoare calitățile existente ale clădirii și va crea o dispunere uniformă și eficientă a spațiilor interioare. La nivelul etajului vor fi demolate vechile compartimentări, iar zona principală va fi ocupată de sala de spectacole cu o capacitate de 430 de locuri, dintre care 8 vor fi rezervate pentru fotolii rulante destinate persoanelor cu dizabilități. În treptele din sala de spectacole vor fi montate corpuri de iluminat de atenționare, iar pardoseala va fi îmbrăcată în mochetă rezistentă la foc. Plafonul va fi refăcut complet.